Bahçer, Sayın Başkonsolosumuz Füsun Aramaz, Sayın Valim Yüksel Selamet, Sayın Müftüm İbrahim Yusuf Murat, Sayın Milletvekilim İbrahim Hüseyin, Ahmet Maron, Ahmet Aladin, değerli büyüklerim, değerli soydaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Türkiye'den Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Yurt dışı Türkler Başkanlığı'na bakan Sayın Bakanımızın, Sayın Yurt dışı Türkler Akraba Topluluğu Başkanımızın saygı ve selamlarını getirdim. Arkamda yazdığı gibi bu Başbakanlık Yurt dışı Türkler Akraba Topluluğu'nun birinci geleneksel iftar yemeği. İnşallah bundan sonra her sene sık sık beraber olacağız. Birbirimizin dertleri dinleyeceğiz. Dertlerine ortak olacağız. Sevinçlerine, kederlerine ortak olacağız. Sayın Başbakanımız bu Ramazan'ın başında ne olur 5 yıldızlı otellerden çıkın artık dedi. İftarlarımızı köyde halkımızla beraber açalım ne olur dedi. Buna istinaden bu gece sizinle beraberiz. Lafı fazla uzatmayayım. Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Teşekkür ediyorum. Sözü Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi Sayın Ömür Şölendil'e bırakıyorum. Teşekkür ederim Sayın Süslü. Ladies and gentlemen, excellencies, if you allow me, I will say a few words in my mother tongue, Turkish. Sayın Süslü'ye, hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Bugün Ramazan ayı, mübarek Ramazan ayı, son günü. Diğer bir deyişle Arife. Yarın da Ramazan bayramı. Bu mübarek bayramımızı önce kutlarım. Hayırlı olsun demek istiyorum. Sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Değerli Büyükelçi arkadaşlarıma, ABD Büyükelçiliği daimi maslahatımıza, geçici maslahatımıza teşekkürlerimizi sunuyorum. Sayın Müftü'ye, Sayın Milletvekillerimize, Sayın Valime, değerli dostlarımıza ve hepinize teşekkür ediyorum. Ve tekrar bayramın hayırlı yıl olmasını diliyorum. Ramadan Mubarak. Ambassadors, honored guests, it's just a great pleasure to be here with all of you tonight. It's my first iftar since I've been in Romania, and but not the first I've been to. It's just a terrific opportunity for interfaith dialogue and to just celebrate a very special tradition. I especially like to thank where's my oficial, vă mulțumesc pentru oportunitatea de a fi alături de noastră. Este primul meu dar pe care îl sărbătoresc în România. Especially, I'd like to thank the Presidency for Turks Abroad and related communities for hosting this special event, and to thank the Mufti for taking me around this afternoon and showing me the very historic Karl Mosque. Aș dori să mulțumesc comunității oamenilor de afaceri și în mod special muftiului care m-a însoțit astăzi într-o vizită la Moschea Karl.
the American Embassy has always enjoyed really excellent relations with the Muslim community of Romania. We really appreciate your hospitality, generosity, and friendship, especially that of the La Ambasada Statelor Unite ale Americii ne-am bucurat întotdeauna de relații speciale cu comunitatea musulmană din România. And now, if you'll allow me, I'll attempt a few words in Romanian on importance of Ramadan. Și dacă îmi permiteți, acum am să continui în limba română. Ramadan este un moment de reflexie și o ocazie pentru prieteni și familii să se reunească. Este și momentul să-i ajutăm pe semenii noștri și pe cei mai puțin norocoși. Astfel, este un moment pentru oamenii de toate religiile să-și amintească de omenia și de angajamentul pentru justiție, egalitate și compasiune, împărtășit de toate marile religii. Cu această ocazie, aș dori să mulțumesc și onorez contribuțiilor celor care au lucrat pentru un dialog continuu, viziune comună și respect reciproc între Statele Unite ale Americii și comunitățile musulmane din întreaga lume. Contribuția iar ne ajută să progresăm spre o nouă eră de inteligere și cooperare între oameni. Cu acest gând, aș dori să vă urez dumneavoastră și familiilor Ramazan fericit. Ramadan Barakat. Thank you very much, Mr. Ambassador. Değerli Büyükelçimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü Pakistan Büyükelçimize veriyoruz. Assalamu alaikum. Dear colleagues, Mr. Mufti, it's really a great honor for me to be here amongst my brothers and sisters. Ce să vă ajut cu traducere. Deci o să încerc să vă ajut cu traducere. Your Excellency. It's a great honor for me to be here with my brothers and sisters on this occasion of the last day of Ramadan. Este o mare bucurie pentru mine că să fiu alături de frații și surorile mele la ultima zi de Ramadan. The atmosphere is like anywhere in Pakistan or Turkey. It feels that I am, either in one country or the other. Iftar e la fel și în Pakistan și în Turcia și aici. And I would also like to thank the organizers of the event, and particularly Mr. Kumar, for providing me this opportunity to observe this Ramadan today with you. And I wish you a happy Eid al-Fitr. May this Eid al-Fitr bring happy moments, joy, happiness, prosperity for all the Muslims around the world, for all the people around the world, and particularly the community of Kubadeli village. Thank you very much. Acestei seri, în mod special domnului Susli, și sper din tot sufletul că Ramadanul și Bayramul ne aduce bucurie și sănătate și nu numai noi, comunitate din Comadin, și toți musulmanii din lume și toată lumea, de fapt toată umanitatea, să aduce bucurie și prosperitate. Thank you very much, Mr. Ambassador. Şimdi sözü Arnavutluk Büyükelçisi Sayın Sami Şabi'ye veriyorum. Good evening. Bună seara! It's a great honor for me to take part in this ceremony, and for this I would like to thank very much all the organizers of this activity
for the kind invitation. Thank you very much. Thank you very much, all. And I would like to wish you for the Bayram. I would like to say in Albanian, Gëzuar Bayram. Of course, in Romania, Bayram Fericit. Thank you very much. Aș dori să mulțumesc organizatorii acestei seară și este o mare Thank you bucurie very much. pentru mine să fiu cu voi aici și aș dori să zic și în limba albaneză și în limba română Bayram fericit. Şimdi sözü vali yardımcımıza veriyorum. Bună seara! Pentru mine este o semnificație deosebită, pentru că mama mea, Allah Rahmetlăile, a trăit aici. Bunicii mei sunt înmormântați în acest sat. Deci originile noastre sunt de aici. Și în această seară avem ocazia deosebită de a petrece împreună. Mulțumim de bineînțeles de domnul Susli. Și mulțumim tuturor celorlalți oaspeți pentru prezența adânsă aici. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că am avut ocazia să vă vorbesc față în față. Ramazan Bayram hayırlı olsun. Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Son sözü Sayın Milletvekilleri konuşmak istiyor mu bilmiyorum ama yok, istemiyorsunuz. O zaman son sözü Sayın Müftüme veriyorum. Excelențele voastre, domnilor deputați, domnule subprefect, domnule președinte al Asociației Române de Afaceri Turci din România, domnule președinte al Asociației Române de Afaceri Turci din Dobrogea, stimați colegionari, consider că în această seară este o seară istorică pentru comunitatea musulmană care locuiește în comuna Cobadin. De aceea suntem bucurați de prezența înalților oaspeți, a domnului ambasador al Republicii Turcia, împreună cu Asociația Oamenilor de Afaceri Turci, care au fost în fiecare an alături de comunitatea noastră și vor fi și de acum încolo. Știți foarte bine că Turcia este un sprijin de bază al comunității noastre, pentru că noi împărtășim atât limba cât și cultura turcă, suntem de origine